Principala arma unui gamer, mouse-ul. El controlează fiecare armă într-un joc. E ca pensula pentru pictor sau bicicleta pentru biciclist. Atunci iese cu cât e mai bun mouse-ul, vei trage mai bine în jocuri, precum Fortnite, CSGO și altele? În teorie da, dar în practică sunt mulți factori care influențează dacă un jucător are un aim bun sau nu. Dar un lucru știm clar, că cu un mouse basic de birou ai puține șanse să te califici la World Cup. Așa că nu ne mai lungim cu vorba și hai să începem. Mouse-ul despre care vreau să vorbesc este Zelotes C12. Sigur că nu ați auzit de această marcă, dar mai bine lăsați-mă să vi-l prezint. În primul rând, vă zic opinia mea obiectivă, de ce am ales acest mouse. Pentru că când l-am cumpărat acum cu 2 ani jumate, nu am avut nicio problemă. Bine, doar una minoră, dar m-am obișnuit. Vă zic întâi părțile rele și apoi părțile bune. Ce nu mi-a plăcut e că dimensiunea lui este puțin cam mare pentru mâna mea de 15 ani. Dar voi dacă aveți o mână mai mare, vă va fi foarte ușor să vă obișnuiți. A, da, și că luminița aia de la DPI este tot timpul albastră și nu se poate stinge. Și o să mă întrebați care sunt avantajele acestui mouse la Fortnite. Păi da, butoanele. Are 12 butoane programabile și asta este marele avantaj, pentru că câteodată nu poți să faci toate lucrurile cu o mână la tastatură. În schimb, dacă ai și butoane la mouse, le poți configura în așa fel ca mâna stângă de la tastatură să fie mai odihnită și să nu te încurci cu butoanele. Pentru că deja știm cu toții că Fortnite-ul este un joc foarte complex, unde trebuie să construim, să tragem, să edităm, etc. Pe interior vine cu un chip 3050, are o transmisie de la 125 de Hz până la 1000 de Hz și maximul de DPI pe care îl are e de 8000 DPI. Toate aceste lucruri le puteți configura cu software-ul cu care vine. Pe exterior este Full RGB. Culorile la fel sunt configurabile cu software-ul. Plasticul din care este făcut are o textură cauciucată, în schimb cele 6 butoane din stânga sunt foarte lucioase. Mai ai un buton roșu de deasupra, la fel configurabil, și în stânga jos are o mică plataformă din plastic unde îți poți ține degetul dacă nu folosești butoanele. Și să nu uităm că viața butoanelor este de 12 milioane de apăsări. În partea de jos a mouse-ului are un capac unde poți să-i pui greutate, depinde de gusturi. Dacă vrei un mouse mai greu sau mai ușor. Ai până la 8 greutăți. Cablul este foarte calitativ din punctul meu de vedere, pentru că nu e din plastic, ci este învelit într-o cusătură foarte bine făcută. Și are o lungime de 1,80 m. Modul de apucare este de tip palm grip, adică că îl apuci cu toată palma, și în plus partea din dreapta a mouse-ului este făcută ca să-ți poziționezi cât mai comod degetele. Pe final, prețul acestui mouse este de 16 euro, care ar veni ca 82 de roni sau 333 de lei moldovenești. Eu cred că este un preț mai mult decât decent pentru lucrurile pe care ți le oferă acest mouse. Eu am fost Iurcon și până data viitoare nu uita de un share, like, sub, bye!